Bună, bine ați venit la seria cu Nagarjuna. Suntem la lecția numărul 3. Suntem gata să intrăm în cele 6 capitole din cele 27 pe care le vom acoperi în această sesiune a învățăturilor. Sesiunea numărul 4. În acest primul capitol pe care îl vom acoperi e capitolul 18. Deci vom face 18, 19, 20, 21, 22, 23. 6 capitole. Și fiți atenți, foarte atenți la capitolul 18. Să vă dau numele celor 6 capitole, doar ca să vă stârnesc pofta și apoi le aprofundăm. Apropo, sper ca pe măsură ce vă zic numele lor, că deja v-a venit cheful să ghiciți conexiunea. Dacă sunteți precum mine, sau zici cele 6 nume și o să te întreb, nu știu cum unul e conectat cu celălalt, da? Dar asta e problema voastră, nu e a mea. Deci capitolul 18 se cheamă o investigare a persoanei și a lucrurilor. A persoanei și a lucrurilor. Majoritatea știți diviziunea clasică a vacuităților în vacuitatea lui Michael și vacuitatea lucrurilor. Uneori pot spune că vacuitatea mea și vacuitatea celor ale mele, adică lucrurile din jurul meu, toate părțile mele. Deci pot spune că vom investiga vacuitatea persoanei și apoi uneori spune lucrurile din univers. Sau alteori, în mod specific, se zic părțile lui Michael. Și unii comentatori sofisticați zic că universul ca fiind parte din Michael, pentru că Michael percepe universul. Deci universul devine o altă parte a lui Michael. Și vreau să vă indic faptul că în acest capitol 18 cu care începem este foarte celebru, cum am zis și înainte. Capitolul 18 și 24 pe care îl vom acoperi în următoarea sesiune a lui Nagarjuna. 18 este extrem de celebru. M-ați auzit și pe mine și alți profesori vorbind de vacuitatea mea și vacuitatea părților mele. Este extrem, asta e o vacuitate extrem de importantă pentru că e prima verigă a neînțelegerii mele și a părților mele din roata vieții. Care este numele tehnic a acestei verigi? Înțelegerea asamblului perisabil. E neînțelegerea lumii care declanșează suferința tuturor. Deci, am avut și câțiva membri din alunele nebune, Word și Niklas Shaw, care m-au ajutat și ne-am zis, verificați toate capitolele din cele 27 și spuneți-mi care sunt cele mai citate în ultimii 1000 de ani în comentarii din mari comentatori tibetani. Și a zis, da, capitolul 18 este foarte popular și este singurul care se apropie de el e capitolul 24. O examinare a cele 4 adevăruri Arya, adevăruri înalte. Va fi și de asemenea cel mai popular din următoarea serie. Dar acum începem cu capitolul 18, care prin sine însuși probabil e cel mai important capitol al întregii munci al lui Nagarjuna. Deci, pregătește-te, puneți căciula de gândit. Capitolul 19, o investigare a timpului, trecut, prezent, viitor. Care e legătura dintre asta și vacuitatea mea și a universului? Deci asta e o întrebare a lui Einstein. Ar trebui să vă gândiți la asta, da? De la investigarea vacuității lui Michael și lumea lui Michael, universul lui Michael, mergem direct la investigarea naturii însuși timpului. Am inclus
multe ideile astea din capitolul 19 în cursul DCI despre gestionarea timpului. Pentru că există modalități de a modifica timpul, de a-l extinde. Dacă ai nevoie de mai mult timp să-ți faci lucrurile, vă recomand să participați la cursul 11, nivelul 11 DCI. Ok, capitolul 20 este foarte sexy. Profesorul meu ar zice, cum adică celelalte nu sunt sexy? Ba da, sunt, dar asta e foarte sexy. Se numește o investigare a felului cum cauzele și condițiile vin la un loc și converg. Și este o expresie aici, cum se cheamă? Conversia ultimă, convergența ultimă a cauzelor și condițiilor. Ce înseamnă? Ca și cauze și condiții să se adune într-o modalitate perfectă. Care sunt implicațiile a acestei convergențe perfecte a cauzelor și a condițiilor? N-ar trebui să declanșeze asta imediat un rezultat? Odată ce ai toate cauzele necesare și toate condițiile necesare, ai sămânța de floare, fertilizator, căldură, apă, timp, grădinar, n-ar trebui această agregare să declanșeze imediat un rezultat? Și unde e vacuitatea în toată chestia asta? Apoi, capitolul 21. Odată ce am discutat până acum primele 20 de capitole despre cum se întâmplă, cum funcționează lucrurile, n-ar fi natural să vorbim și despre cum lucrurile mor, se duc, termină. Opa, stai puțin, v-am dat conexiunea, dar depinde de voi să o explorați mai mult. Deci, cum apar lucrurile și apoi cum dispar. Capitolul 21. Capitolul 22. De ce vine aici? O investigare a budașilor. E fain asta, nu? Adică n-am vorbit până acum de budași destul de mult în această carte și deodată, după ce investighezi timpul, etc., sari, domnul ADD Nagarjuna, sari în vacuitatea budașilor. Despre ce e vorba asta? Care e conexiunea aici? O să explorăm în capitolul 22. Capitolul 23. Foarte interesant să explici care e legătura dintre ăsta și ultimul, pentru că capitolul 23 e dedicat examinării greșelii pe care o facem în viața noastră, greșelilor. Capitolul 23 este dedicat greșelilor, în special în a percepe lucrurile, a nu înțelege vacuitatea lucrurilor. Deci, din nou, depinde de voi să explorați acest flux. Vă dau din nou cele 6 capitole. 18, vacuitatea persoanelor și a lucrurilor. 19, investigarea timpului. 20, când cauzele și condițiile vin la un loc, toate în ceea ce aș zic o convergență cum explorăm vacuitatea lor? Cum ar putea să nu aibă inerent potență în ele atunci când ele toate sunt asamblate? Cum ar putea ca ele să nu aibă o putere inerentă? Pentru că lucrurile pur și simplu răsar după lucrurile astea. Capitolul 22 explorăm acei budași, 21 este despre cum lucrurile apar și se destramă și se duc, da? Și 22 cu budași și 23 investigarea erorilor. Ok, să începem. De fiecare dată când avem o lecție împreună și începem acum lecția, aș dori să vă predau 3 cuvinte importante în sanscrită. Se zice că toți budașii vorbesc sanscrită după ce se iluminează și se zice că silabele din sanscrită au
un efect inexplicabil profund asupra chakrelor minții și corpului tău. Cumva, limba sanscrită are un efect imediat asupra corpului și minții tale. Deci aș vrea să discutăm puțin despre cuvintele importante din fiecare capitol. Dacă să citești, suntem foarte norocoși că limba sanscrită pentru această carte, Înțelepciune, încă există. Putem să o citim. Este incredibil să o memorezi, în special primele 2 versuri din deschidere. Și dacă vrei să înveți sanscrita, e de bun augur să o înveți în felul cum Nagarjuna a folosit-o. Probabil unul din cei mai mari autori din sanscrită. Deci o să explorăm, o să avem o investigare a 3 cuvinte din sanscrită în fiecare lecție și astea sunt cuvinte importante pentru acel capitol. Și iată primul din capitolul de azi. Vreau să vorbesc de cuvântul Atman. Atman înseamnă Dak în tibetană, care înseamnă sine sau natură de sine. Ați auzit probabil cuvântul Mahatma Gandhi, care înseamnă marea ființă, marele sine, înseamnă Gandhi, însuși Gandhi era. Deci Atman înseamnă sine sau natură de sine. Îmi plac părțile acestui cuvânt, cred că sunt foarte sexy. Inițiala A lung, prelung, era obișnuit să fie scurt, dar apoi s-a schimbat din scurt în lung. Deci era Atman. Acest A inițial în sanscrită se cheamă primitiv în greacă, a supraviețuit în greacă, care se traduce nu, negare. Deci când A apare la cuvânt la început, poate desemna că e negat. În engleză se vine apolitic sau ateu sau apatetic, adică nu-i pasă sau vedeți inițiala asta cu sensul de negare. Și T-A-T-A-N, rădăcina, obișnuia să fie separată. Deci Atman, cuvântul pentru sine și pentru cuvântul atom, înseamnă inseparabil, coerent, într-o unitate, singulară, suflet, singular sau sufletul unei. Și atom înseamnă particulă indivizibilă, nu se poate desface în particule mai mici. Odată ce îl desfaci, își pierde identitatea. Nu mai poate are caracteristici unice ca și alți atomi. Deci atom înseamnă de nedespărțit, de nedivizat. Și Atman înseamnă un suflet. Și Atman, într-o propoziție, nu se pronunță. Când zici aso, Atman, yogin, înseamnă practitioner de yoga. În propoziții se folosește într-un substantiv și își pierde acel n, ci rămâne practician de yogi. Dar forma originală era yogin. Deci ai putea vedea Atman ca și Atma, ca și în Mahatma Gandhi. Și exemplu clasic a folosirii rădăcinii tam, în poza asta de aici, o vedeți, este biserică clasică de piatră din Europa de Est. De obicei au un perete de piatră care separă satul de biserică sau templu. Și apoi aceste structuri s-au denumit temple, adică locul care e despărțit cumva. Templu. Vine tot de la rădăcina asta. Deci atom, un sine real, care are centru real. Odată ce spui așa, oare lucrurile pe care Michael le face și universul lui
Michael are un centru solid care e independent de percepția lui Michael sau independent de acțiunile mele către ceilalți, independent de gradul meu de bunătate, asta ar fi un Atman. Asta ar fi o centru solid al lui Michael, care e independent de felul cum Michael îi tratează pe oameni. Dacă lumea nu vine din karma, dacă viața mea, dacă calitatea vieții mele nu e în funcție de cât de bine îi tratez pe ceilalți, atunci sunt un Atman. Adică sunt un sine existent prin sine și nu contează dacă îi ajut pe alții. Ăsta e un cuvânt ce vreau să-l înveți din sanscrită, v-am promis 3. Următorul e skanda, care înseamnă în tibetană pumpo. În engleză, când descriem o persoană, noi spunem minte-corp. În budism spunem cele 5 părți. Cele 5 părți ale unei persoane. Și fiecare acea parte, în budismul clasic, nu se numește parte, se numește agregat sau grămadă. În Abhidharma zice De ce? De ce nu spunem pur și simplu corp-minte și spunem cele 5 grămezi ale persoanei? Spunem că fiecare parte a persoanei, în terminologie vestică, minte-corp, au și ele mai multe componente, aceste terminologii. Deci noi le denumim, noi nu spunem minte-corp și zicem o grămadă de multe componente grupate. Da? Și de unde vine cuvântul skanda? Dacă vezi rădăcinile străvechi indo-europene ale sanscrite, e o rădăcină, se cheamă skand. Asta e rădăcina și în engleză și de la scatter și shatter, împrăștiat, se traduce. Deci ai ideea asta de frunze împrăștiate. Deci fiecare, întregul meu corp și întreaga mea minte e compusă din părți multiple, mai mici. Și în sensul ăsta, corpul meu și mintea mea sunt grămezi. Am ambele. În budismul clasic nu zicem minte-corp, zicem cele 5 componente ale minte-corp. Și mintea are 4 componente, corpul are o componentă. Deci partea fizică, o componentă, în mai multe părți, și apoi avem cele 4 componente mentale, care sunt conștiința generală, tendința de a simți tot timpul, zi-noapte, tendința de a discrimina bine, bun, rău, înalt, slab, înalt, scund și restul părților din mintea ta. Sunt cam 50 alte componente ale minții tale. Sunt divizate în budism în 5 grămezi sau agregate de lucruri din care tu ești alcătuit. Și e important ca în capitolul 18, care e discuția vacuității persoanei și părțile ei, e cea mai des întâlnită această divizare. În vest spunem minte-corp. Când eu spun cele 5 agregate, cele 5 skanda sau părți ale unei persoane, vreau ca tu să gândești minte-corp. Asta e o traducere perfectă în gândirea vestică. Minte-corp. Oare corpul tău are un centru? Mintea ta are un centru? Mintea și corpul împreună, ca și timp, au un centru neschimbător, Atman. Mai avem și ceva aici? Nu. Revin la începutul capitolului și el zice așa, că atunci când discuți despre, când începi examinarea vacuității, și asta e în capitolul 18, acum în mod specific pornește călătoria către vacuitatea însăși. Hai să o luăm în 5 pași, zice el. În general, nu vă citesc din comentariu, că să ne ia câțiva ani, dar când
văd o parte din comentariu care este sexy sau interesantă sau va ajuta să înțelegeți vacuitatea, atunci pun pauză și citesc direct din comentarii. Și asta o să-i facem acum. Când examinăm cum intri în ideea că lucrurile nu sunt prin ele însele, cum intri pentru prima dată, cum decolezi către ideea asta că lucrurile nu sunt ele însele. Și el zice așa, sunt 5 pași. Dacă vrei să explorezi cum lucrurile nu sunt prin ele însele, hai să o privim din 5 puncte diferite de vedere. Numărul 1. Să descriu cum intri pentru prima dată în vacuitate. El zice aici suchness sau starea de fapt. Să vă descriu cum intrăm în această stare de fapt. 1. 2. Uite, știu că Buddha a vorbit de părțile persoanelor, știu că Buddha a vorbit de aparențe solide și puteri evidente ale unei persoane, dar uite ce, eu nu contradic ce a zis el despre oameni în prima întoarcere a roții. Dar ce zicem noi când zicem că Michael și părțile lui Michael nu vin dinspre Michael și din părțile lui Michael? Ce înțelegem prin asta este limpede, că dacă putem arăta cum nu contrazicem ce a zis Buddha când a început prima dată să predea, el a vorbit mult despre lucruri ca și când ar fi solide, ca și când ar avea propria lor identitate. Și în principiu o să-ți arăt că la începuturile carierei lui de învățător, Buddha a vorbit de lucruri ca și când sunt concrete, pentru că își făcea încălzirea, ca să zică mai apoi de ce nu sunt concrete. Deci doar își făcea încălzirea. Deci o să progresăm prin aceste contradicții între învățăturile mai înaintate și apoi cele mai de curând despre vacuitate. Al treilea topic, dacă vrei să intri în vacuitate, care sunt stadiile potrivite pentru a introduce aceste idei profunde unui student. Nu poți să stai la masă să zici, știi ce? Tu ai vacuitate. Ești plin de vacuitate. Ar trebui să zicem, ești alcătuit din vacuitate, ar trebui să-i spunem care este o modalitate efectivă, inteligentă să introduci vacuitatea unei alte persoane. Dacă ai încercat să-i spui, nu știu, unei membru din familie sau prieten și dai de problema asta, da? Există modalități dibace de a începe să vorbești de sensul vacuității. De exemplu, în bucătărie. Și există modalități prin care n-ar trebui să începi să vorbești de vacuitate, că îi confuzezi mai mult pe oameni. Deci, al treilea pas, care sunt modalitățile dibace, strategii dibace pentru a introduce vacuitatea în discuție cu oamenii. Următoarea secțiune îmi place că dacă vacuitatea însăși are și ea vacuitate, oare are și ea niște caracteristici definitorii care sunt unice vacuității și sunt foarte sexy. O să discute despre caracteristici definitorii ale însăși vacuității. Noi tindem să credem că dacă vacuitatea înseamnă nimic, n-ar trebui să aibă caracteristici speciale sau anumite. Deci chiar e opusul. Vacuitatea are multe caracteristici tipice. Și explicațiile Nagarjuna ale asupra acestor caracteristici e foarte intrigantă. A cincea modalitate. Și nu se potrivește mai bine ca ultima secțiune în introducerea noastră către vacuitate să fie despre cum să-ți îmbunătățești viața prin înțelegerea vacuității. Cum să pui această vacuitate într-o aplicație practică în viața ta
pentru a avea viață mai de succes și cu mai mult sens. Nu e așa că e o categorie faină, finală, pe care o să o discutăm. Bine, ai învățat despre ideea asta amăreață și teoria asta despre vacuitate, dar cum să-ți îmbunătățească asta viața ta și a celor din jur? Deci, hai să începem. Am o poză pentru voi aici a unei domnișoare pe un leagăn. Oamenii tind să creadă. Am văzut poza asta și am zis că e perfect. Oamenii cred cumva că relația lor către vacuitate n-ar zice că am o relație personală cu vacuitatea. Sună ciudat, ca și când domnișoara asta, prietenul ei, este nimic. Dar faptul este că există modalități despre cum să ai o relație cu vacuitatea, aproape o relație personală intimă. Și asta e mare parte din capitolul pe care îl acoperim. Cum poți să începi să ai o relație personală și cu sens cu vacuitatea. O să trecem prin asta. Ok. Și apoi el zice, hai să începem, dacă ții minte prima categorie, se numea cum ar trebui să abordăm, să intrăm în vacuitate. Puteți să-mi ziceți cuvântul juk? Ce implicații are, ca sens? E același care pornește să traverseze oceanul. Deci, cum ar trebui să începem călătoria noastră către vacuitate? Și apoi zice, cei prim pași ar putea apărea sub două părți. Primul, pentru a intra în vacuitate, are două părți. Normal, nu vă zic tot cuprinsul, care e o poveste lungă despre cum Choni Lama îl organizează pe Nagarjuna și e extrem de frumos și ajutător. Dar ne-a luat 1 sau 2 ani. Și eu l-am pus pe o hartă, da? Am pus tot cuprinsul pe o hartă și e frumos. Dar îl țin separat și e foarte complex. Dar am unele părți ale acestui cuprins care sunt foarte sexy, să nu vi le zic. Și el zice așa, să intri în vacuitate e precum a intra pe o barcă, pe o vas și traversezi Oceanul Pacific. Deci are două părți această intrare pe vas. Explorarea vacuității vine necesară în 2 pași. Unul personal, o explorare personală a vacuității ar trebui să implice 2 pași separați. Numărul 1. Trebuie să muncești din greu, să înveți scripturile care descriu vacuitatea. Trebuie să lucrezi din greu asupra ceea ce facem și noi acum. Este să te lupți, să dai din coate în învățăturile astea. Trebuie cumva să te dai bătut la un moment dat către această explorare. Multe puncte noroioase vei întâlni, dar prima ta muncă e să înțelegi vacuitatea la modul teoretic și asta implică și al doilea pas, ca anume să o aplici, să o folosești în viața ta, să devii mai de succes, să ai o familie mai bună, să ai o viață mai bună în familie, în muncă, să fii mai fericită pe toată perioada vieții tale ca persoană. Deci al doilea pas, folosește-te de aceste învățături asupra vacuității, meditează asupra lor, conform instrucțiunilor personalizate de的John și Connie O'Brady și făcând așa, făcând asta,
îți încetezi toate problemele din viața ta. Problemele problemelor. Dacă tu meditezi asupra vacuității și dacă te obișnuiești cu vacuitatea, poți să cureți toată mizeria din viața ta. Și ghiși ce? Dacă tu le cureți una câte una, toate părțile din viața ta care nu sunt chiar așa frumoase sau nu ești chiar așa fericit în ele sau nu ai succes așa mult în ele, la final e o experiență ciudată. Cu tot ce rămâi, vei rămâne doar cu succes. Tot ce rămâne este bucurie incredibilă, satisfacție incredibilă. Dacă e ca și când ți-ai curăța casa. Am uitat de ce încerc să-mi curăț eu casa și o iau cameră cu cameră. Sunt mai mult lucruri stupide, micuțe, pe care le am, pe care nu le folosesc și nu mă gândesc la ele. Nici nu mă uit la ele. Și dacă doar ai răbdare și o iei metodic și le iei una câte una prin tot gunoiul din casa ta și scapi de el, fără milă scapi de el, nici măcar să faci compromisuri, să zici, hai că mi-ar plăcea să mai țin asta, pur și simplu îl arunci. Pentru că nu ai spațiu mult în casa ta. Deci dacă cureți una câte una toate părțile dificile din viața ta, cu ce rămâi este fericire pură. Cu asta rămâi la final. Deci ăștia cei doi pași pe care îi avem deja prezentați ție în studiul vacuității. Numărul 1. Ia teoria. Studiază cartea, ideile. Și în al doilea rând, pune-le în practică, meditează asupra lor și folosește-le ca să cureți casa pe nume viața ta. Aruncă-le, una câte una, lucrurile care nu sunt importante sau care nu sunt atât de plăcute. Și cu ce rămâi este o casă frumoasă, elegantă, precum are John Brady. Deci să vă arăt o poză aici a unui copilaș pe scări. Încercam să caut o poză cu două trepte, dar am găsit mai multe, să zicem, două trepte principale și cred că o să vă aduc aminte de treapta fundamentală este ce face acum sub adidașii lui. Fă munca grea de a înțelege teoria din spatele vacuității. Și în al doilea pas, a doua treaptă pe care stă el, este să folosești teoria în viața ta reală pentru a curăța părțile putrede din viața ta. Și tot ce rămâne e frumusețe și eleganță. Ok, super. Hai să mergem mai departe. Oh, Doamne, mai e o diviziune aici. Ok. Încă mă iau după cuprins, dar nu o să mai urmărim prea mult. Și el zice așa că primul subiect despre care am vorbit este să înțelegi teoretic vacuitatea. Să o iei teoretic. Și chiar și asta are două părți, această înțelegere teoretică. Apropo, Tim face toate lucrurile astea din mers. Deci, poți să descrii mai departe care este studiul teoretic pe care trebuie să-l avem în spate pentru a traversa oceanul vacuității? Da, să vă zic care e. Sunt acestea două. Dakiwa. Dak înseamnă Atman, sine, natură centrală. Dakiwa înseamnă a acelei naturi. Deci când studiezi vacuitatea, în teorie, acoperi două topicuri, eu și al meu, două subiecte. Dak înseamnă Atman, înseamnă eu și Dakiwa înseamnă al meu. Și de ce e important asta? Când vorbești de roata vieții, când te uiți la ora 1 de la roata vieții și te uiți la ceea ce provoacă ca roata să învârtă, mereu este înțelegerea a două lucruri, eu și al meu.
eu și lucrurile pe care le dețin, sau eu și mâna mea. Deci lucruri de genul ăsta. Când explorezi vacuitatea, mereu se face în două feluri, de a explora vacuitatea lui Michael și vacuitatea lucrurilor care aparțin lui Michael, inclusiv lumea și mâna mea. Ok. Deci, în primul rând, să ne stopăm neînțelegerile despre eu și apoi despre mine și al meu. Al mele. No me, adică fără eu, te conduce la fără al meu. Uite aici, îmi place poza asta. Eu sunt picioarele tale și ale mele sunt pantofii tăi. Deci am încercat să pun două lucruri. Deci eu mă termin chiar unde sunt pantofii și apoi încep pantofii ai mei. Trebuie să explorezi vacuitatea lui eu și al meu, dacă vrei să cureți casa care se cheamă viața ta și rămâi doar cu o casă curată și elegantă, denumită Nirvana, iluminare. Hai să mergem mai departe. Îmi pare rău. Vreau să mai acopăr puțin despre cuprins. Explorarea euului are doi pași. Când vorbim de a ne explora ce este acest eu, sunt doi pași. Chuluk și Tenladepa. Chuluk, Tenladepa. Tenladepa. Și asta e o diviziune faină. Chuluk înseamnă cum investighez eu și al meu, în special eu, cum investighez pe Michael. Hai să investigăm pe Michael. De fapt, Tim să traduc o carte care înseamnă analiză. Deci trebuie să analizăm pe Michael și analizându-l pe Michael să dezvoltăm o strategie. Strategie de viață. În primul rând, examinăm pe Michael și apoi dezvoltăm o strategie despre cum să facem față, cum să-l facem fericit pe Michael. Iată o poză pentru voi aici. Ăsta e Sherlock Holmes. Deci, un detectiv celebru. Și ăsta reprezintă cei doi pași pe care trebuie să-i facem pentru a înțelege vacuitatea lui Michael. Numărul 1. Investigează cine este Michael. Investigează cine e Michael cu adevărat. Și 2. Dezvoltă o strategie pe baza asta despre cum să-l faci pe Michael fericit. În primul rând, ne dăm seama cine e Michael și apoi dezvoltăm strategia cum să-l facem fericit. Deci să o iau înapoi în acest cuprins, de la capăt. Investigăm pe Michael și strategii de a-l face fericit, pentru că am investigat pe eu și al meu. De ce? Pentru că o să facem munca teoretică cu vacuitatea și apoi munca practică despre vacuitate și asta pentru că vrem să investigăm vacuitatea persoanei și a părților ei. Asta e cuprinsul prin care vom trece. Să merg înapoi la sfârșit. M-am gândit că e un loc perfect să vă arăt o imagine a cărții despre vacuitate pe care lasă pe mâine. Să vă dau un cod QR despre cum să cumperi cartea din care John și Connie să vă explice. Uite, mai avem puțin timp rămas. Există o tradiție în aceste învățături. Cât timp mai am? Timp? Există o tradiție să încerci cu degetul apa rece. Deci să ne băgăm degețelul în apa rece și apoi înotăm către Japonia. Pur și simplu ne punem degetul în apă. Și asta sunt primele două linii. El nici măcar nu
merge prin tot primul verset, ci îți dă doar jumătate din primul verset, pentru că nu vrea să te neci. Și iată primul verset. Stați puțin. Ceva mi se pare că nu e bine aici. Ok, are sens. Dacă minte, corp al tău ai fi fost tu, ele ar fi fost tu, atunci Tim ar trebui să fie T sau im sau m. Nu sunt haios acum. Deci dacă ești doar mintea și corpul tău, deoarece mintea și corpul tău, conform budismului, Keichiki, trebuie să zici de 2 ori. Să zici cu ritm Keichiki, Kenjik Chebechu. Deci lucrurile care... Deci Tim intră în existență, răsare și apoi dispare din existență. De la instanță la instanță, de la o milisecundă. Noi nu zicem că Tim are un flux constant, mintea și trupul lui Tim, ca flux constant. Nu zicem așa, ci zicem că sunt evenimente în fracțiuni de secundă care vin unul după altul. În budism, așa se zice. Deci încep și se termină aproape instant într-un flux, așa. Deci corpul lui Tim se schimbă de la secundă la alta. Știați și voi că îmbătrânești secundă cu secundă și mintea se schimbă secundă cu secundă, instanță cu... Da, asta înseamnă că Tim se schimbă instanță cu instanță? Oare nu mai denumim noi Tim de când a fost creat ca Tim până când dispare? Noi nu schimbăm numele în perioada asta. Numele rămâne constant. Și la ce se referă numele, acest ansamblu minte-corp, este ceva ce nici măcar nu poți să pui mâna pe un singur moment din timp. E mereu într-un flux. Dar numele lui nu e în flux. Nu schimbăm numele lui de fiecare dată când corpul se schimbă, că ar fi fost milioane de nume atunci. Deci cumva noi simțim că este o vacuitate aici. Noi simțim că Tim are un fel de continuitate. Corpul lui Tim probabil se schimbă de la secundă la alta și mintea lui Tim se schimbă de la instanță la instanță, din secundă în alta și Tim își poate fi proprietarul corpului și mintei lui, dar cumva Tim, deși se schimbă astea, Tim rămâne constant. Tim s-a născut, Tim a trăit, Tim a murit, tot Tim e. Corpul se naște, corpul trece, corpul se schimbă, se topește, se duce. Dar Tim este cel care a avut corpul. Și Tim nu s-a schimbat. Tim a rămas constant. Tim nu s-a schimbat în Michael și Michael în Rosa în 3 minute sau tot Tim e. Deci el zice așa, că dacă mintea, corpul au propria lor existență, dacă mintea, corpul există din ele însele, atunci Tim ar trebui să schimbe numele la fiecare milisecundă. Ar trebui și Tim să fie așa, să urmeze. Dacă Tim este suma între trup și mintea lui și sunt existente prin sine, dacă vine prin sine, atunci, deoarece mintea și corpul se destramă de la o milisecundă la alta, atunci Tim, ca și idee sau ca și concept, ar trebui și el să se schimbe de la un moment la altul, dar nu o face. Deci asta este o demonstrație că relația lui Tim cu mintea corpului nu vine de la ea însăși. Deci primul loc în care să-l explorăm pe Tim e să explorăm părțile lui. Părțile lui sunt
mintea corpului. Dacă mintea și corpul lui sunt timp și dacă corpul lui timp se schimbă de la o milisecundă la alta și mintea lui se schimbă de la o secundă la alta și timp e alcătuit din minte, corp la un loc, atunci înseamnă că și timp ar trebui să se schimbe de la milisecundă la alta. Și n-ar mai fi corpul lui timp, ci ar fi corpul lui Michael deci ar trebui să se schimbe. Dacă relația este existentă prin sine, între timp și părțile lui, dacă vin de la ele însele și nu de la noi, în special nu de la timp, atunci timp n-ar trebui să dăinuie mai mult de o milisecundă. De fapt, ar fi de nerecunoscut, deoarece milisecunda n-are nici ea început și final. Cum ne dăm seama? Deci vă las aici cu o idee. Arya Nagarjuna, întreaga lui viață, a fost deranjat de contradicțiile vieții. Asta l-a făcut să fie el Nagarjuna. A fost deranjat de inconsistența vieții. Îmi imaginez că l-ar fi deranjat profund pe Nagarjuna dacă strategie de business ducea la succes pentru o afacere și apoi la eșec către alta afacere. De exemplu, să-ți pui banii în proprietăți și să lucrezi pentru o persoană și să dai greș pentru alta. Nagarjuna ar zice că asta este complet deranjat. De ce? Sunt aceleași proprietăți. De ce ar trebui o persoană să facă o investiție să dea eșec și altă persoană să facă o investiție similară și ea să reușească? De ce? Chiar l-a deranjat pe el. Deci, abordarea lui Nagarjuna pentru noi, să zic ce așa, uite, lucrurile astea mă deranjează, știi? Nu înțeleg. Și așa predă el mereu. Adică nu înțeleg de ce timp ar trebui să fie timp toată viața, dar mintea și corpul lui se schimbă de la milisecundă la alta și mintea lui de la milisecundă la alta. Nu ar trebui și timp să fie diferit de la milisecundă la alta dacă nu au același minte-corp? Mă deranjează. Ceva aici nu e cum trebuie. Dacă tu începi să te simți așa, înseamnă că începi să înțelegi abordarea lui Nagarjuna. Lucrurile nu par cum trebuie dacă vin de la ele însele. Ceva pute aici, ceva e în neregulă. Întreaga lui viață a încercat să își dea seama cum să le facă corect, cum să le înțeleagă corect și în lecția următoare să ajungem la răspuns.